Salutare, numele meu este Ciprian și bine v-am regăsit la un nou joc pe acest canal. Acesta se numește Dream League Soccer. Este un joc cu fotbal, mai bine spus. Și haideți să ne jucăm un meci. Jucăm cu Wigan, o echipă din La Liga. Am intrat în meci. Aceasta este echipa mea, o echipă foarte bună, spun eu. Și haideți să începem. Am pierdut mingea, acesta nu este bine, pentru că trebuie să dai gol mai mult pe jocul acesta. Am luat mingea, i-am dat pas lui De Col și acum dăm la Steven și am dat gol. 1-0. Uitați acest gol minunat. Sunt aici, mă duc să iau mingea, îi dau pasă și nu am dat gol, am ratat. Degajează portarul celelalte echipe. Am luat mingea, dau pasă, De Col. Mi-a luat mingea. I-am luat mingea. Încercăm să batem această echipă. Și gol 2-0. Dublă pentru acest jucător superb, Steven. Așa, acesta este numele lui. Nu știu dacă vă vine să credeți, dar eu n-am mai primit gol pe acest joc de aproape. M-a dat gol. Let's have a look at that one. He rose above everyone there and got a good connection. What a well played. He struck at such an important time here. Put his team in front. Fantastic goal. And we're back underway. But how will this team respond? Oh, determined challenge there. He read that one absolutely perfectly. Free kick then. It's a yellow card. No arguments there from the player. Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow. Easy shot from there. What a waste. Not the best effort there. And the team swap possession again. Has a nice finish. She's put them back into it. Simply no messing about there. Clean finish. It's 2-2. The players have finished, and there's the half-time whistle. So, negative half-time. Next 45 minutes should prove decisive here. This game could go either way, but there's still chances to take the lead. It's with the striker. Not a good challenge. Am luat roșu, din câte vedeți. Red card. Now what can he do from here? Oh, so close. Let's see how close that one was to going in. Deci să vedeți și voi, minutul 52.
luat roșu. Oh, that could be painful. Am luat galben. No arguments there from the player. Can they make it count? Oh, what an effort there. Incredible reaction from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look. And that one swung into the box. Shoots! Good effort there. Nu a dat gol. Let's take another look at that effort on goal. Ce nume? Mai contează. Am dat șut. Oh, that's a foul. Am dat foul, dar acolo a fost până la 1. Good catch by the goalkeeper. He chooses to throw this one out. Am luat It's a tight mingea. game. Can they create something with this attack? Good effort. And this Și is a este world 3 la 2 finish. pentru mine. A reușit să marcheze și It's de now gol. 3-2. Așa, acesta este numele lui. We showed a bit too much to the opposition there. Lost inside. The team swapped possession again. Oh, we did really well there. Acela era foul. Dar, din păcate, nu a Free dat. kick then. It's his second yellow. Am primit al He's doilea off. roșu. Oh, the referee's certainly been busy with his Deci cards acum today. jucăm fără 2 oameni pe teren. Dar tot o să dat. Vă spun eu. We showed a bit too much to the Am opposition luat there. mingea, pase. Și sper să nu fie Oh, offside. that was Nu este close. offside. Pulls the Și trigger. este This is 4 a la fantastic 2 goal. cu 2 oameni eliminați. Dublă de gol. It's 4-2. Oh, and dispossessed there. Oh, determined challenge there. Am dat pas. And he's back in possession. Pas. Și acum ne îndreptăm. Shoot! Gol. Și este 5 la 2. No messing about there. Pentru Clean mine a finish. marcat Melchiori. Acesta este numele lui. Am Goals are marcat flying astăzi in cam here. toți And they'll be atacanți. chuffed with adding another. Nice work there. Deci, da. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă And he's won it abonați. back for his team. The referee blows a full time. S-a terminat meciul, am bătut cu 5-2, cu 2 oameni eliminați. Suntem pe primul loc, cum vedeți aici, 28 de puncte. Și hai să vă prezint așa un pic echipa. Aceasta este echipa. Atacanți: Melchiori, Steven și De Col. Mijlocași: Morris, Deiola și Kent. Iar fundaș stânga Badila. Fundaș centrali Taglipiera și Mânchei. Și fundaș dreapta Mendy. Și portarul este Clark. Cam atât a fost pentru acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Pa, pa!